îmi spui câți bani, ce devize de lucrări și ce facturi ai pentru banii de lapte. Te rog să vorbești cheltuielile compostoratului, să-ți facă suma care ai spus. Domnul contabil, repet încă o dată, nu vreau să ne îndreptăm împotriva dumneavoastră. Din banii de la Apia. Banii de la Apia, ce lucrări ai făcut, ce ai de contat, ce facturi și Nu am voie să-ți dau citire. Alea le spui acum, da, spunem, factura cu tare o executat lucrare SC și Silva care au autorizată, da? Te rog, vorbește pe ce s-au cheltuit banii de la cheltuielile compostoratului. Te rog foarte mult. Domnul președinte, vă rog frumos, cu respect, doresc să știu ce ați făcut banii de la Apia. Ce lucrări ați făcut? N-auzi, tu înțeleg. Lasă-mă să... Ați făcut lucrări sau n-ați făcut? Romeo, dă-mi voie să termine. Nu, acum îmi spui. Deci intrări la bancă nu te mai interesează. Nu te mai. Spune, după aia continuă, cum spui, factura cu tare sau făcut lucrări? Aici centralizat, eu n-am pe facturi asta. Asta a fost și la ședința trecută, problema asta e ceva. Deci facturi nu sunt. Domnul președinte, ați făcut o lucrare în satul ăsta? Am făcut. Cu banii de la Apia? Da. Bun. Am plătit datoriile la drum. Nu, păi de ce datorii la drum? Păi dacă ai luat banii, Te rog, te rog, spune banii nu s-au cheltuit și mai lasă-mă. Păi nu vezi că nici să minți, nu știi, sunt copil de clasa 8. Avem și om de reprezentant, doamna reprezentantă de la ITRSM. Mă gândesc că vă notați și dumneavoastră aspectul ăsta. Este foarte important pentru că ITRSM-ul este direct implicat în reamenajarea fondului silvic, a plantațiilor... Lăsați că alea le avem noi. Lasă-mi să lăsați! Păi să știm!